Hei, bună dragilor! Astăzi sunt cu verișorul meu, Nico. Stai. Ce acolo? În fine. Și astăzi ne vom juca. Poți să spui tu, Nico? Ia. Care snobă? Nico. M-a șupălat. Snobă. Un secret. Snobă. Fă tutorialul cât să-mi dau eu pe ăsta după. Ce tutorial? Tutorialul cum să te învați să joci. Da, nu vreau. Deci tu. Nu. Ai primit unul bine. Așa, vină cu a. Ce urât-i. Pune-l aici. Aici. Ține apăsat pe place brain. Și el îți face bani. Uite, na, ține. Și. Apasă acolo. Da. Vină cu a. L-ai luat? Pune-l aici în față. De ce? Că e foarte copil. Că el de aproape, nu de la distanță. Apasă pe iarba aia din față. Adică așa, Ok, așa. l-am pus aici. Uite că vezi că nu dă de la distanță. Hai. Că nu știu eu. Așa. Uite ce frumos Vrei aici. să-ți dau niște Flori brain rots? florita. A? Vrei să-ți dau niște brain rots? Nu știu. Zi un brain rot. Ia. Hmm? Nu știu, aici am pun brain rots. Stai, care e mai bun? Pipi. Dacă vrei să vezi care e mai bun, apeși pe ăsta. Alesia. Au venit Renault 100 la mine, boss. Mai am un trulime. Espressona, signora. Vedi că prima dată. Mamă, am pe espressiona, signora. Cine e ăsta? Hai zi un brain rot. Nu vreau niciunul, gata. Am zis. Bro. Dar Puteam să-ți dau Dragon Canelon. nu contează, ține tu. Nu mă interesează, eu vreau să-ți duci. Nu. Nu ai voie. Îți dau măcar un lustral la Lelitu. N-am nici bani să îmi extind baza. Păi, du-te așa pe la ei ca să... What the? Ce? Nu vezi ce nu bine bananele au venit? Guys. Dacă l-am îns... Gata. Ce mai rută? Am un trulimer, un așa, un așa. Uite, mi-a venit doar secretă. Mi-e frică. Bun. Și. Hai, bă, nu vrei măcar un los secolitos. Cred că am cam mulți bani. Sau hai, eu să te las să văd dacă poți să faci foarte. Snobă, gata. Ce-am zis. Vreau să te ajut să-mi... Ce ăsta? Nu-mi place. Vrei să plantezi seed-ul ăsta watermelon să ți-l dau? Nu. Bă, da. Ca să iei brain rots bun. Am două espresiuni. Strawberry seed mi-a luat. Am luat strawberry seed. Nu vine Miteo. Miteo pateo. Miteo peteo. Seed. În locul ăsta. Și mi-am luat strawberry seed. Uite, la strawberry. Ia. Orcalerul vreau. Vreau pe orcalerul. Vino cu orcalerul. Drr. Nu. Unde e acolo? E la mine. Te descurci, nu? Da. O vezi cu planta ta o să vină. O să ai noroc să fie gigantică. În primul rând eu nu mai pot și în al doilea rând nu mai pot. Un pic. Mersi. Plantează, poți să-l plantezi oriunde. Un pic. Vrei să-ți pui pe cei mai buni? De roți? Da.
Apasă pe ghiozdan. Știu. Și apasă pe Equip Best Brain Rot. Pe verde. Wait a minute, că nu mi se dă în jos. Îl vreau pe urcalero. Dar apasă, că poate ți-l puni. Uite, intri aici și apeși pe ăsta. Așa. Uite, ți l-a pus pe urcalelo. Ha? Uite, ai și lastră la Lelitas. Nu știu și mi-a mai pus acolo. Uai, eu scoai ăsta în mână. Apasă pe ceva ca să-l dai jos. Uite așa. Uite, ai lastra Lelitas Gangster. Care vreau să-l văd. Eu niciodată n-am avut Strawberry Diamond. Ha? Dar ce eu l-am? Planta care ai plantat tot. Da. Hehe. Ce asta? Vrei să faci o grămadă de bani? Uh, Uite, din ăsta care îți face 15 cap secundă. what? Mai întâi, așa, bravo, na. Și apasă pe butonul ăla care ți l-am arătat eu. Ok. Ca să nu faci ceva. Vine lopetiune. Ce? Vine lopato. Ce aici? Agaratini calapalini. Gata, am zis. Sunt foarte... Câți bani ai? Am 213.7k. Din shop-ul de sit și mai cumpărăți. Eu vreau să-mi extind baza. Dă un pic. Uite, îți pun eu acum niște brain rots mai buni. În brain rots. Plante. Astea nu spun nici loc. Cât am văzut? 13. Bun. Cumpărăm. Nu este sunflower-uri. Că trebuie să avansez din siduri în siduri, cum am și eu. Am 2 mango. Un sunflower, nu mai pot spune. Da. 50k, mai cumpărăm o din asta. Acum poate să vină pe ambele părți. Știu. Dacă... Știu pentru că m-am uitat la Sky. Ok. Se jucă. Uite, că pe un rând ai așa, pe un rând așa, ca să fie amândouă rânduri bune. Înțelegi? Da. Bun. Aici punem cactusul. Și aici asta. Gata. 2, 4, 6, 8. Mai poți să-ți pui, mai pune o plantă pe un rând și o plantă. Garmararam. Garama. Sarea sau mierea? Mierea. Mi-am pus? Hai să Garmararam. ne vedem, hai să ne uităm la siduri, poate să băga ceva bun. Wait a minute. Că mi-adun Dar bani. acum arată cum să o băga în capă. Ok, mi-am mai pus un loc și pot să mai pun unul. Oare? Pot? Pot? Pot! Da, bun. Bravo, 1000. Am mulți bani. La tot săracăs. Asta nu înseamnă că dacă ai mulți bani, nu sărac. Mă, da. Garamararam. Hai că mă duc eu să iau niște găleți. Și ce m-am speriat. Ce? Ce m-am speriat. Trebuie să-l șterg pe gangster. Gangsterita. Bun și ieftin. Bun, bravo, 1000. Ce brainrot mi s-a pus. Bun. Mă, nu-l vreau pe gangster. A Ce? crescut sunflower de gold. Uite. Cine e ăsta? Tim Cheese. A, uite, ți-a mai crescut una normală. Bă, dar știi ce mă enervează? Că toți pe care îi bat ăștia, îi primesc eu. Dar eu dacă nu-i vreau... Da, ce vrei să nu primești rar, epic, legendar? Ți-a venit un legendar. Uite, ți-a venit ăsta, Boterlini. Boterlini? Stai că eu trebuie să-l pun pe la patini. Gratini la palini. Nu l-am pus pe bro, Brito, Bandito, Helbo, Brito. Oh my god, care nu sunt Matei. Matei patini.
Ok, închid puțin, dragii mei, pentru că, na, Ce? revin.